iubire. Brian! Brian! Aici? Acolo l-a scos. Ce e acolo? Scaunul. Scaunul, tata. Ce e acolo? Scaunul. Golul? Adu scaun, dar și am și eu pe ce sta. Că trebuie să țin... Hai aici, Brian. Hai la mine. Au! Au, ce s-aude? Ce s-aude? Brian. Ce s-aude? Stai jos, Adi. Hai la ușă să vedem ce s-aude. Hai. Hai la ușă să audem. Hai. Stai jos. Hai, uite-te, zi vezi. Cine e tata? L-am găsit! Moșu, fata mea. Moșu, tata. Moșu. Bună seara! Moșu, vine tati moșu cu cadourile, tata. Vine cu jucăriile, tati. Uite că are un sac mare acolo, moșu, ia. Vrei să ia moșu ceva din sac? Vrei să dă acolo, tata? Hai să-i dăm un scaun să stai acolo, tata. Hai, moșule, stai jos aici. И батя. Раскобать и души на нападе. На нападе не жили. На нападе не можuli. Uite ce are acolo în sac. Mereu cu curăm cadou de la el, mereu. Hai că viu cu tine, vii? Curăm cadou. Hai să plecăm. Curăm cadou fata mea de la el. Moșu, tata. Uite ce bun. Bătă, norocul, ce frumoși. Pe unde veni moșu, tata? Vine moșu. Pe unde veni, tati? Vine moșu la tine, hai. Unde a venit fata mea? Pe acolo, pe geam, a venit Pe moșul. unde veni, tata? Pe sus, cu Sania, tati. Cu Sania, trasă de râne. Moșul? Da, mă, tata. Uite ce zon frumos. Oi, da, Uite, hai. Hai, Băi, dă-mi tata, la mă. moșu. Hai, vină la moșu, hai. Asta e primul an. Hai că ia, îți dă moșu cadou, ia. Hai și rupem hârtia de aici, Nic. Nu mai filmează tot. Am, cum se spune, ca și nu se oprească, ar trebui să ții apăsat.